și să vrei să te schimbi în mod real. Asta contează foarte mult în viață. Să fii un om bun, să înțelegi că tu ești tot ce poate fi schimbat pe lumea asta, stând în zăpadă și luând asta și spunându-ți: uitați, e rece, da? E rece. Dar uite, tot răul ăsta se topește. Se topește. Așa trebuie și tu să topești slănina răutății din tine și să nu te mai lași răscolit de toate alea, pentru că se poate. Să știi să apreciezi, să știi să vorbești cu oamenii, să știi să înțelegi realitatea din tine. Că este adevărată chestia asta cu orice om când se întâlnește cu alt om, ia o energie de la el și el ia energie de la tine. Dacă știi să traduci cumva acea energie, atunci îți va fi mult mai bine. Mult mai bine. Om bun. Eu am fost un handicapat care nu a știut să aprecieze și de-aia am ajuns mereu în stările care sunt acum și totuși am trecut prin ele și trec în continuare prin ele. Oameni buni, ce energie dai, acea energie primești. Dai zâmbet, primești zâmbet. Dai ură, primești ură. Și tot așa, nu ai cum prin calea răului să câștigi ceva în mod real, pentru că orice bine făcut este pedepsit. Nu știu cum era vorba. Orice dar va fi, nu rămâne nepedepsit. Ceva de genul, nu știu, oricum, da, acolo. Deci, oameni buni, este important să nu mai fiți ca mine și să nu mai fiți ca voi, pentru că eu trebuie să mă răscolesc prin mine, să-mi dau seama de cine sunt și ceea ce vreau să fac. Să nu mai am frică, domnule, că trebuie cu tare, trebuie eu, ca om, să fac ceea ce pot, nu doar să spun unor oameni ce pot să facă ei, trebuie și eu să fiu exemplul meu de puterea pe care o am eu ca om. Să fiu cu adevărat un om puternic, un om care zâmbește, pentru că genetic suntem născuți să fim fericiți. Dacă prin filtrul nostru de gândire avem felul de a comunica cu răutate, asta dăm ca energie și de-aia nu primim și de-aia suntem posomori și de-aia suntem în certuri și de-aia multe chestii și de-aia situații. Pentru că nouă oamenilor săraci sau și bogați, nu contează nivelul de bogat sau sărac, e modul în care tu te manifesti în fața unor oameni. Nu trebuie să judeci că ăla are, că ăla n-are, că nu știu ce. Nu contează asta. E modul în care tu comunici în mod real cu esența ta de a fi, ca să primești ceea ce deja tu ai dăruit. Așa că, oameni buni, zăpada se topește, cum și răul se topește. Nu mai fiți aușuiți. Nu vă mai birkenauiți, nu vă mai lăgăruiți, pur și simplu propovăduiți-vă în minunăția soarelui ce vine de sus din cer și îți dă energia sa plină de aur. Căci, om bun, aurul, lumina, întunericul, totul este făcut din binele universului. Este vorba de cum tu știi să te joci cu energia ta și cum să o oferi mai departe ceea ce tu ai ca om și ca ființă, oameni buni. Așa că, oameni buni, nu trebuie să fiți ca mine, sau dacă sunteți ca mine, nu vă mai handicapați. Pur și simplu zâmbiți în continuare, pentru că asta este singura modalitate reală, prin zâmbetul vostru din interior. Manifestați o energie pozitivă care, ăla este darul care deja se întâmplă. Ceea ce voi dați din voi ca energie, nu trebuie să vorbești, că ea vine pur și simplu, îți dăruie. Dacă tu acționezi în mod real și onest cu tine, atunci lucrurile se întâmplă. Nu mai judeca, cum și eu judec în general, că ăla, că nu știu ce, nu asta îți aduce într-adevăr cadoul în viață. Nu asta, pentru că toți ce căutăm în mod real, și prin rău și prin bine și toate alea, vrem să ne fie bine. Când soarele îți oferă atât de bine gratis și întunericul îți oferă somn și toată natura să-ți oferă ceva din bine, de ce să nu fii bine? E complex ceea ce vreau să vă spun, dar trebuie să vă cunoașteți pe interior, să nu mai lăsați nimic să vă macine, pentru că, nu știu. Vă pup, oameni buni, fiți fericiți!